72 de ore pe lacul Cetariu împreună cu prietenul meu Marius Venter. Este ziua lui, îl vom sărbători și o să încercăm să prindem și niște pești. Ce-a ieșit? Vedeți mai departe. Marius! La mulți ani! Ciao! Să fii iubit de Vero. Cum ai băgat bețele? Acum urmează, am zis că te aștept pe tine. Te aștept pe tine că dai seama, la noi îi dă mult chestia asta și până nu te hotărăști cum vrei să pescuim. Păi eu peste tine, tu peste mine, nu? Da! Stai acum să nu te audă, Vero. Spune-ne, te rog, cu ce bile pescuiești? Din toate. Așa. Din toate. Nu bilă, să sperăm că va fi o bilă care va prinde. Aia e cel mai important. Apa cam scăzută, după cum se vede. Păi, cred că ai și văzut când ai coborât tu, acolo jos. Lipsă apă multă. Multă. Nu e chiar la nivelul de anul trecut, dar nici departe. Clar. Hai! Trebuiește că scot eu. Îl avem pe Marius în acțiune cu un prim pește. Un amuraj din ce am văzut. Bine, Marius! Dă-mi telefonul lui să fac un... El a încărcat. Mă duc să-l aduc? Da. S-a dus. Ce-a plecat? Da. S-a dus! Ai de capul meu! S-a dus! Îi spartă cădița aceea. Ai de pui mei! Da, da. Plecat pescuțul! Eu nu știu ce pierdere. Asta nu știu dacă avea 6 kg. Dar măcar, auzi, măcar ați văzut că e spart, dacă nu v-ați dus de seară să vă aranjați. Eu v-am zis, meriți și vă aranjați să steaua. Eu mi-accept critica și este chiar pertinent. Nu. Am spus, meriți, Trage de voi ăsta, așa la pălincuțe. Deocamdată partida nu merge chiar foarte bine. Marius are un pește, am avut un pește, dar l-am scăpat pentru că m-am împiedicat în momentul în care încercam să fac drill-ul cu peștele. O să mă pun să fac niște monturi. Mă gândesc să încerc cu bile ceva mai mici. Plăticile nu sunt foarte active, așa că
o să leg o montură cu un fir suplu și un cârlic de 6 cu bilă de 16 să încercăm să vedem dacă aceasta este soluția pentru a provoca o trăsătură. Se prinde pește, dar foarte slab din punctul meu de vedere. Acum ar trebui să meargă cetariu, am văzut numai vreo 1 sau 2 pești prinși de când a venit, dar încercăm, ne simțim bine, mai ne cinstim, pentru că așa nu venim neapărat să prindem sute de kilograme, venim să petrecem un timp frumos împreună cu prietenii, cu familia, să-l sărbătorim pe Marius și de ce nu să prindem și niște pești. Asta e a mea. Și asta cred că e a ta. Aia ta de dincolo, Mariu. Da. Aia era mea. Nu e problemă. Dacă tot vine vorba de sfaturi, avem aici două doamne. Ce sfaturi aveți, doamnelor, pentru doamnele care merg la pescuit? 1. Nu filmați doamnele fără fața bună pusă. Așa. Vero, 2. Să vă îmbrăcați gros. Așa. 3. Și să vă dezbrăcați repede. Să investiți în haine de calitate. Nu doar la pescuit. Și acasă. Vero? Legat de camping, de, nu știu, ce consider că e cel mai... Sticla de apă, care cum e? Sticla de apă caldă care se pune în sacul de dormit, nu? Da, da. Moni? Ce mai zic? Scaune bune. Așa. Marius, Da, Ionuț? din păcate, în momentul de față, balta nu răspunde foarte bine la tacticile noastre de pescuit, deși pescuitul a fost puțin mai secundar de data asta, să zicem. Da. L-am sărbătorit pe Marius, după cum v-am spus. Având în vedere că am observat că în momentul de față balta nu prea răspunde la nadă,
nu la nadă, la pescuit, să zicem așa, din ce am observat noi. Am stat și ne-am vorbit puțin azi dimineață. Și la ce concluzie am ajuns, Marius? Nu spui? Olin! Asta zice el. Eu am zis că unul din noi doi trebuie să nădească și celălalt să stea liniștit, pentru că dacă am face 2 paturi de nadă, atunci părerea mea e că peștii care nu ar mai fi nici așa. Să vedem, tactica mea o să fie fără nadă, el multă nadă. Da, e ca un joc de poker. Deci, Ionuț mizează pe probabil un straight flush. Și eu m-am hotărât că până mâine, oricum mâine dimineață ne apucăm și strângem. Da, așa e. Să vedem ce reușim să modificăm pe acolo. Pe scurt, eu încerc să pescuiesc fără să mai nădesc deloc. Nici nu am nădit așa de mult nici până acum, dar nu o să mai introdus nici cât am introdus. Și Marius bagă tot ce are. Tot. Să vedem care are dreptate, poate niciunul. Mai încercăm și altceva. Pelete de Coppens, mică, de 14, cu un cârlig. Să vedem, poate că o să ne aducă peștele mult dorit. Venter! Da, Fapta valămit! există Un semn! recomand bronzul de Citariu. Faci bine la ten, nu la ăla, celălalt ăsta, până nu intră pălinca în el. Am înțeles, e bun. Hai de cap! Nu de râs, asta putea să-mi vină în față. Hai de cap, Hai de pui. hai de cap. Bă, de ce bă, Ce nu-i eu de sărit? râs asta nu-i de râs. Bac picioarele. Asta nu-i de râs deloc. M-a râs frumos pește, felicitări. În sfârșit îl vedem și îl punem în fața camerei. Un soldos frumos în Citariu, la 5 dimineața. S-a încheiat aventura noastră la Cetariu. O aventură mai mult de socializare decât de pescuit. Așa. Ceva pești surprins. Mă bucur că am avut parte de momente frumoase alături de un prieten drag. Mulțumesc frumos. Nu întotdeauna e totul despre pescuit, câteodată
din punctul meu de vedere, Fetele, mulțumim frumos! da, din punctul meu de vedere contează și, nu știu, socializarea, partea de a sta pe malul apei și de a depăna amintiri și a servi împreună o bere și un grătar. Și a face noi planuri pentru alte partide de pescuit. Exact, Împreună. exact. Să ne vedem cu bine, Să dea bunul Dumnezeu. țineți aproape și, da, abonați-vă dacă considerați că ați găsit ceva interesant din această partidă, dacă nu, nu vă abonați și să ne vedem cu bine pe baltă. Ceau, Marius! Ciao! Marius a avut o trăsătură chiar la plecare. Cade ziua ta! Da, O trecut! o trecut, dar e cadou bun. La ultima strigare și ne luptăm. Ne luptăm de ceva timp. Am spus de la început, această partidă n-a fost despre mine, ci a fost despre Marius. Despre ăla care și-a uitat și pe el. Are 20, are burta mare, n-am observat burta. Cât? 24 arată, deci 20 plus îi. Acum mai scade. Papă, nu stă, 24, 23, 900. Bine, Marius! Bravo! Bebe, cetariu! Bravo, bravo, Marius! Nu să fie așa de grea, da? Atâta se pare că are, 2 kg 900. Deci pește l-au avut 20 plus. 21. Fix 21, că 23 900 a fost. Fix 21. Tot pe BDC Tariu. Bebe de cetariu. Oh.